Deși multe poduri vechi au fost renovate, ai putea fi surprins să vezi că unele dintre ele sunt încă în picioare și chiar folosite de turiști pentru a trece dintr-o parte în alta a unui munte, de exemplu. Pe de altă parte, unele dintre podurile mai moderne ating înălțimi uimitoare și nu sunt deloc recomandate celor slab de inimă. Astăzi vom vedea câteva dintre cele mai periculoase poduri din lume. Ai vrea să traversezi aceste poduri care îți dau fior pe șira spinării? Podul suspendat Husseini. Podul suspendat Husseini este considerat a fi cel mai periculos pod din lume. Nu trebuie să te uiți mult timp și cu atenție la această fotografie pentru a vedea de ce. Acest pod de frânghii traversează lacul Bori din Hunza Superioară. Podul este prost întreținut și se zgudie violent atunci când treceți peste el. Dacă faceți un pas greșit, veți sfârși prin a zbura în râul Hunza de jos. Cu toate acestea, drumeților curajoși le place. Langkawi Sky Bridge. Acest pod din Malaezia, cu un aspect curios, se află la 400 de metri deasupra solului și a fost închis de mai multe ori pentru întreținere. Redeschiderea sa a fost amânată de mai multe ori, dar acum este deschis pentru utilizare, deși nu mulți oameni doresc de fapt să-l traverseze. Închiderea podului timp de 2 ani, pentru că este considerat nesigur, nu este un lucru bun pentru publicitate. În Langkawi a circulat un zvon care susținea că podul se poate prăbuși. Podul Seven Mile. Podul Seven Mile Bridge se întinde pe aproape 10 km. Acesta se găsește în Florida Keys și leagă Middle Keys de Little Duck Key în Lower Keys. Când a fost construit, acesta era unul dintre cele mai lungi poduri din lume. A câștigat 8 premii, iar unul dintre acestea a fost premiul excepțional pentru inovație în domeniul economiilor de costuri de la Administrația Federală a Autostrăzilor. Podul de frânghii Carrickal Reid. Podul de frânghie din apropierea satului Ballintoy din Irlanda de Nord este o atracție turistică importantă în zonă. Acesta face legătura între insula Carrickert și continent și deși nicio persoană nu a căzut vreodată de pe pod și nu s-a înregistrat niciun fel de accident, unii oameni nu îndrăznesc să-l traverseze, fiind nevoie de intervenția bărcilor pentru ca aceștia să poată părăsi insula. Carrickal Reid are o lungime de 20 de metri și se află la 29 de metri deasupra apei. Podul Deception Pass. Podul Deception Pass arată destul de descurajant de la distanță, dar aminte de aproape. Podul se află la 180 de metri deasupra apei și leagă Whidbey Island de Fidalgo Island. În anii 1900, localnicii călătoreau peste apă cu ajutorul unui feribot. Își luau calul și căruciorul la bord și băteau un firăstrău cu un băz de tobă până la sosirea feribotului. Acum oamenii traversează folosind podul, deși unii oameni ar prefera să-și încerce norocul mai bine cu un feribot. Podul este o minune pitorească, dar nu pare atât de robust. Podul Nemuritorilor. Podul Nemuritorilor leagă lanțurile muntoase Huangshan din sudul provinciei Anhui, din estul Chinei. Podul este terifiant de traversat, dar priveliștile sunt cu siguranță răsplătite, iar fotografiile sunt și ele destul de speciale. Mai există un alt pod pe versantul muntelui, format din doar câteva scânduri. Podul suspendat din Gasa. Acest pod care stai respirația poate părea terifiant, dar se întâmplă să fie și una dintre principalele surse de transport pentru localnicii din sat. Are un scop important. Podul a fost construit pentru a transporta oameni și vite. Ciobanii și animalele se deplasează liber zilnic pe el. Podul este extrem de îngust și se întinde la înălțime deasupra unei văi de râu. Cam dificil cu acest pod, deoarece aici sunt rafale de vânt care apar cu regularitate în zonă. Podul Storsei Sande. Podul Storsei Sande este unul dintre cele mai cunoscute poduri și pe bună dreptate. Priveliștea din vârf este una cu adevărat spectaculoasă și este una dintre cele mai populare trasee turistice din țară. Deși priveliștea munților este incredibilă, traseul este și puțin descurajant. Podul este adesea descris ca fiind drumul spre nicăieri, deoarece pare să se întindă în depărtare. Podul Keșuacaca. În timp ce majoritatea podurilor sunt realizate din lemn sau oțel, podul Keșuacaca este realizat din iarbă împletită. Dacă vă faceți griji că nu vă va susține greutatea, nu vă temeți. Podul a rezistat timp de 500 de ani. Inițial, incașii au fost cei care au construit podul și a fost nevoie de o echipă mare. Femeile împleteau frânghii mici și subțiri pe care bărbații le foloseau apoi pentru a împleti cabluri mari de susținere. Rezultatul este acest pod uimitor, care demonstrează talentul incașilor, dar și metodele lor de construcție unicate. Podul Eshima Ohashi. Acest pod ne dă un vibe major din filmul Inception. Nu suntem arhitecți, dar acest pod pare să încalce regulile fizicii. Podul are o înălțime de 144 de metri și o pantă cu înclinație de 6,1%. Construcția podului a durat 7 ani și este cel mai mare pod cu structură rigidă din Japonia și al treilea ca mărime din lume. Cum reușesc mașinile să coboare pe o pantă atât de abruptă, este dovada că fizica este magică. Podul Thrift. Acest pod este absolut uimitor. Podul este suspendat la 558 de metri deasupra ghețarilor din Elveția și la 328 de metri deasupra nivelului mării. Puteți accesa podul din orașul Gedmen din Alpii Elveției.
Podul există din 2004, dar s-a confruntat cu dificultăți de-a lungul anilor din cauza condițiilor de vânt din Elveția. În 2009, podul a fost făcut mai sigur prin adăugarea de cabluri de stabilizare. Podul suspendat Longjiang. Podul suspendat Longjiang, mai cunoscut sub numele de podul râului Long, se află la periferia orașului Bashan, Yunnan, China. Acesta face legătura între orașele Bashan și Tengchang. Podul Long River Bridge este cel mai înalt pod suspendat din întreaga Asie. Nu este pentru cei slabi de inimă. Podul Yubain. Acest pod are aspectul unui pod aflat în renovare, dar de fapt arată așa tot timpul anului. Podul traversează lacul Tangmen din Myanmar și are o lungime de 1,2 km. Construit în 1850, podul Yubain este considerat cel mai vechi pod din lemn de teck din lume. Puente de Ojela. Podul suspendat din localitatea mexicană este singura structură încă funcțională din Ojela. Așezarea a devenit un oraș fantomă la începutul secolului trecut, după epuizarea resurselor de minereu și închiderea minelor. Construcția originală a fost proiectată de frații Roebling, care au conceput și podul Brooklyn. Puente de Ojela, care are o lungime de 300 de metri, a fost restaurat și deschis pentru public, în special ca o atracție turistică în anul 1991. Sidhu River Bridge. Construcția, care străbate munții din bazinul Sichuan, peste valea râului Sidhu, deține recordul pentru podul aflat la cea mai mare înălțime. Sidhu River Bridge are o lungime de 1,2 km și este suspendat la 496 de metri deasupra prăpastiei. A fost deschis traficului în 2009, când a devenit cea mai înaltă structură de acest gen din lume, depășind Royal Gorge Bridge și Bay Panjang River Bridge. Royal George Bridge. Această construcție a fost podul aflat la cea mai mare înălțime timp de aproape 70 de ani. Construcția, care traversează râul Arkansas, la 291 de metri, a fost realizată în doar 6 luni, în 1929. A fost devansată abia în anul 2001, iar în 2003, un amator de senzații tari și-a pierdut viața încercând să planeze pe deasupra structurii. Podul Capilano. Podul Capilano, situat în British Columbia, Canada, care traversează râul cu același nume, atrage peste 800.000 de turiști în fiecare an. A fost construit în 1889, inițial din cânepă și lemn de cedru, și refăcut complet în 1956. Podul este legat de numeroase accidente, în special persoane care au căzut în prăpastia de dedesubt. Capilano Suspension Bridge are o lungime de 140 de metri și se află la 70 de metri deasupra râului. Podul Bosfor. Acesta este un pod suspendat ancorat cu stâlpi de oțel și suporturi înclinate, care are o lungime de 1510 metri și se află la 64 de metri deasupra nivelului mării. Când a fost construit, era al patrulea cel mai lung pod din lume și primul din afara Statelor Unite. Construcția, care traversează strâmtoarea Bosfor, impresionează prin faptul că leagă două continente, Europa și Asia, și două cartiere ale Istanbulului. Viaductul Milau. Deschis în 2004, deasupra văii râului Tarn din Franța, podul devenea cea mai înaltă construcție de acest gen din lume. Viaductul Milau este un pod hobanat cu o lungime de 2460 de metri și o înălțime de 271 de metri. Construcția face parte din autostrada care leagă Parisul de Montpellier. Podul Aca. Podul a fost făcut în antichitate pentru războinici și refugiați. Este situat peste râul Ia, foarte aproape de cei doi versanți ai munților. Pe o parte a râului Ia este situat celebrul Ripovesi Nature Park. Arhitecții ar fi trebuit să-l facă mai lat, dar ei nu s-au gândit că se vor găsi oameni care vor vrea să-l parcurgă. Monkey Bridge. Podul are un singur strat de bambus pe post de podea și o singură balustradă pentru a te sprijini, însă este foarte instabil. Ai spune că doar o maimuță îl poate escalada. Dacă te aventurezi să-l treci, ia-ți un prosop cu tine. Cu siguranță vei avea nevoie de el. Aiguille de Midi Bridge. Acest pod impresionează prin așezarea sa în Alpii francezi, suspendat la o înălțime de 4.000 de metri deasupra nivelului mării. Accesul la acest pod este destul de greoi, fiind necesară străbaterea muntelui cu telecabina pe o distanță de aproximativ 2.700 de metri. Trecerea podului îți crește bătăile inimii până la extrem, însă și panorama este impresionantă. După atâtea poduri traversate, măcar cu vederea, am ajuns și la finalul videoclipului de astăzi. Mulțumim de vizionare și ne auzim data viitoare!